Capitolul 25 a apărut oficial și Momoshiki a revenit. Da, ați auzit bine, Momoshiki a revenit după atât de mult timp. Are o conversație foarte interesantă cu Boruto pe care o să o vedem imediat. Himawari se antrenează cu Kurama, așa cum am zis în videourile trecute, și totul pare că se îndreaptă în direcția corectă. Și aflăm cum salvezi pe cineva din acel copac, dar și un detaliu foarte interesant despre asta. Chat, avem foarte multe de discutat și stați până la final pentru că am de vorbit despre Himawari, dar și despre Boruto și fuziunea cu Momoshiki pentru că e cel mai important lucru. Apăsați pe like, pe subscribe și haideți să facem cât mai multe puncte de hype. Pe copertă o avem pe Himawari cu un nou look și cu Kurama lângă ea. Sincer să vă zic, în acest capitol chiar vedem cum Kishimoto împreună cu Ikemoto au reușit să contureze acest univers nou mult mai bine ca la început. Avem multe personaje, toată lumea se reunește, pare ca un episod vechi din Naruto când toată lumea era pe zonă, fiecare contribuia cu ceva. Mă bucur că au pus-o pe Himawari pe copertă pentru că asta ne arată devotamentul ei și rolul imens pe care îl va avea în viitor. Ce alt maestru mai bun să ai decât chiar pe Kurama, care a văzut atâtea generații de shinobi și a luptat lângă cel mai puternic shinobi din toate timpurile. Pe prima pagină îl vedem pe Konohamaru, dar și pe Shikadai, Inojin, Chojo și Himawari. Acesta introduce acel Torn Soul Bulb în copacul în care Moegi e sigilată și, ce să vezi, chiar funcționează. Moegi revine și Boruto privește zâmbind de sus, farmând puncte de aura. Mai apoi primim update pentru Gaara și Shinki. Aparent Shinki e înapoi la normal și Gaara este în siguranță. Chiar dacă a fost rănit, nu e nimic fatal, zice Kankuro. Shikamaru e ușurat să afle de aceste vești, iar Sai îl întrerupe spunând că acei bătrâni îl caută. Vor să vorbească cu el. Scena se schimbă pe spital, acolo unde Sakura o îngrijește pe Moegi. Spune că atât oasele, mușchii, cât și organele interne sunt ok. Doar că flow-ul chakrei din corp este puțin perturbat din cauza faptului că acel copac o seacă de putere. O vedem și pe Sarada că intră în camera de spital. Sunt atât de curios să vedem o conversație între Sarada și Sakura, să-i spune despre Mangekyo și tot ce s-a întâmplat. Chiar avem nevoie de un asemenea moment mamă-fică, mai ales că Sasuke lipsește de atât de mult timp. Sarada îi cere lui Sumire să vorbească în particular, doar ele două. Aceasta își cere scuze, spune că a realizat că îl place cu adevărat pe Boruto și are loc o împăcare. Deși după expresia feței lui Sumire, nu știu dacă e ok cu toată situația acum că Sarada a recunoscut iubirea pentru Boruto. Într-un fel, ele două acum intră într-o competiție. Eida și ea e șocată și într-un fel e ciudă că nu a luat parte la așa conversație. Posibil să fie un început de ceartă între Sarada și Eida și poate chiar Sumire. Astfel, acea teorie despre care am vorbit cu conflictul cu clanurile de pe lună, posibil să devină realitate. Scena se schimbă pe Himawari și o vedem în casa Uzumaki trăind singură. Boruto privește de la distanță și este atât de asemănător cu Itachi, cum el îl privea pe Sasuke de la distanță. Sunt atât de multe similarități între Boruto și ceilalți Uchiha. Ne face să ne gândim la un posibil sacrificiu din partea lui Boruto în viitor. Oricum, asta este o cu totul altă teorie pe care o să o prezint în alt video la care lucrez despre sacrificiul lui Boruto. Revenind, o vedem pe Himawari că se antrenează cu Kurama, dar nu oricum, ci în conștiința ei. Se vede că are nevoie de mult mai mult antrenament și că este doar la început. Am tot vorbit că abia aștept să vedem cum îi spune Kurama despre realitate, adică despre Boruto și tot adevărul, dar decide să nu facă asta încă. Cel mai probabil consideră că nu e atât de important asta acum. Cel mai important este să o antreneze și să o învețe cum să-i folosească chakra. Adică în cazul lui Naruto, Kurama putea să-și manifeste chakra cu forța, sau dacă Naruto îl lăsa. Himawari chiar dacă îl lasă, acesta nu poate pentru că teoretic sunt unul și același suflet. Ea trebuie să învețe cum să-i canalizeze chakra. Așa cum spune și el aici, prin controlul chakrei poți să fii cu mult mai mult decât un simplu ninja. Himawari spune că totuși e un ninja, dar Kurama îi zice că nu înțelege nimic încă. Nu este un simplu ninja. În primul rând, are o bestie înăuntrul ei. Și chiar mai mult decât atât se apropie a fi mai mult ca Jura sau ca și Kurama decât un om. La fel și Boruto, e om, dar în același timp acum e 100% Otsutsuki. Kurama îi spune mai departe să dea la o parte orice logică și să se gândească la ea ca și cum este întruchiparea chakrei însăși. Știți unde a mai fost această frază folosită? La Kaguya. Cu cât aflăm mai multe de Himawari, cu atât mă duce cu gândul mai mult la Kaguya. Adică Himawari este mult mai asemănătoare cu ea, e mama chakrei, avea bestiile în ea și acum Himawari e la fel. Totul începe de acolo, zice Kurama. Acesta e vizibil sătul și o scoate pe Himawari din antrenament. Evident că mai are de învățat tehnici de control al chakrei, adică mai durează până când o vom vedea în control total și sunt convins că va avea un rol foarte mare în viitor.
Să nu uităm totuși ce puteri de vindecare are Himawari, adică aproape că putem spune că pot fi considerate miracole. Naruto cu puterea lui de la finalul seriei, adică cu sigilul soarelui, a putut să le readucă la viață pe Gai. Chestia cea mai interesantă este că Himawari poate face acest lucru când dorește ea, adică a făcut asta de la prima încercare. Naruto a reușit acel lucru și a putut să o facă doar o singură dată, acum nu mai are sigilul în palmă. Un lucru interesant pe care îl concluzionez din ce a zis Kurama e faptul că Himawari, teoretic acum, este nemuritoare. De ce zic asta? Pentru că aflăm că Himawari e mai mult ca o bestie. Ce știm noi despre bestii este că nu pot muri niciodată. Chiar dacă mor, revin după câțiva ani. Asta pentru că sunt create doar din chakra. Hagoromo le-a dat formă cu combinația de yin și yang, dar ele, teoretic la bază, sunt chakra pură. Iar astfel, Himawari cred că este la fel. Posibil să vedem în viitor și un nou mod de chakra din partea lui Himawari. Kurama chiar a spus că Himawari are cea mai mare afinitate împreună cu el, mai mare chiar și decât a lui Naruto. Dar poate că vă întrebați cum de e asta posibil. Ei bine, Himawari în primul rând s-a născut cu o fărâmă din chakra lui Kurama. Are sângele de Uzumaki, care face parte din linia lui Hagoromo, și sângele de Hyuga, care face parte din linia lui Hamura. Și să nu uităm că vine din două generații care au fost Jinchuriki, adică Kushina și Naruto. Toate astea rezultă un personaj aproape imposibil de oprit. Himawari este o entitate unică, la fel ca și Kaguya. Aceasta ar putea să fie văzută ca un 10 cozi umanizat. Nici la Kaguya nu se făcea la început diferența dintre ea și 10 cozi. Himawari nu este nici om, nici bestie, nici Jinchuriki clasic, este o entitate complet unică care, apropo, poate trezi Tenseganul în mod natural. Jura vrea să o consume pe Himawari. Dacă o face asta, ar putea să devină un 10 cozi complet. Și invers, dacă Himawari îl absorbe pe el, ar putea atinge și ea forma de 10 cozi complet. Practic, soarta poveștii, dacă vreodată ar fi un conflict mult mai mare între ei, ar fi să depindă de cine asimilează pe cine. Mai apoi îl vedem pe Boruto cum privește și pare destul de împăcat cu gândul că Himawari are pe cineva din familie, ca să zic așa, adică l-are pe Kurama alături de ea. Iar acum urmează cea mai interesantă parte. Boruto închide ochii și apare în dimensiunea lui interioară, locul pe care îl împarte cu Momoshiki Otsutsuki. Da, Momoshiki revine după atâția ani de absență din această serie. În sfârșit îl vedem, dar nu cum ne-am fi așteptat. Pe lângă că a apărut de nicăieri și ne-a luat prin surprindere, ce spune ne surprinde în același timp. Vedem în următoarele pagini un Momoshiki depresiv, obosit de toată această situație. Nu-i vine să creadă cum Boruto a supraviețuit din nou în fața morții. Și clar se vede aici cum jocul minții dintre cei doi este câștigat de Boruto. Acesta spune că mai bine l-ar fi lăsat să moară când Kawaki l-a omorât. Nu mai are niciun sens viața lui. Trăiește în subconștientul său degeaba. Nu mai poate să se reîncarneze prin el, nu mai poate controla mintea și nici corpul. Viața lui e ca și cum nu ar mai exista. De la un Otsutsuki care cucerea lumii întregi și făcea parte din familia principală, a ajuns să fie așa. Este într-adevăr trist. Spune că moartea lui Boruto îl va elibera de acest blestem. Mai apoi urmează începutul a ceva foarte, foarte interesant după părerea mea. Ceva ce vom vedea peste câteva capitole și o să fie atât de hype încât va sparge internetul. Adică fuziunea completă de bunăvoie a celor doi. Boruto îi cere să-i ofere din puterea lui. Momoshiki zice nu mă fă să râd și să dispară. Dar nu e pe gratis, evident. Îi promite, vrea să facă un pact cu el că dacă îl bate pe Jura, dacă împreună reușesc să-l bată pe Jura, el e pregătit să-i ofere corpul. Iar acum intrăm în cea mai interesantă parte a videoului. Mai exact, teoriile pe care le am. Evident că îmi vor mai veni și alte idei până la următorul capitol și vom mai scoate videouri. Dar până acum m-am gândit la câteva lucruri destul de interesante. Să spunem că cei doi vor fuziona perfect. Asta ar însemna că Boruto va avea toate abilitățile lui Momoshiki. Nu doar asta, dar le va îmbunătăți pe parcurs, evident. Haideți să le luăm pe rând. Acesta clar va avea Rinneganul galben al lui Momoshiki în palmă, pentru că se va manifesta în acea mână unde poartă el mănușa. Va putea folosi acel Rinnegan pentru a absorbi orice jutsu, spre exemplu atunci când Jura îl atacă cu acea bombă de biju și poate să redistribuie înapoi către oponent. Astfel, putem spune că nu doar Jura va avea Rinneganul, ci și Boruto. Să nu uităm că Momoshiki avea Byakuganul galben. În combinație cu sângele lui Boruto, care este un Uzumaki și un Hyuga, ar putea trezi Joganul. După părerea mea, cred că ăsta ar fi momentul ideal în care Boruto își primește Joganul. Dacă nu acum, atunci nu știu când ar mai avea o ocazie atât de perfectă. Fiind o fuziune, Boruto ar putea ajunge să manipuleze toate eliberările naturii.
Asta înseamnă jutsu-uri noi, poate noi legături cu forțele planetei, plus chakra uriașă a lui Momoshiki. În același timp, mai țineți minte când Momoshiki și Boruto vorbeau, timpul se oprea, adică toți din jurul lor înghețau în timp oarecum. Ei bine, cu o fuziune perfectă poate rezulta o abilitate de genul, adică să poată îngheța inamicul pentru câteva secunde în timp. Știți că Momoshiki avea o abilitate de a prezice viitorul, nu la fel de bună ca și cea lui Kashin Koji de a vedea fiecare timeline, dar o avea. Ei bine, e foarte importantă în luptă. De ce zic asta? Pentru că chiar a folosit-o. Mai țineți minte că Mitsuki l-a atacat pe Boruto? Ei bine, Momoshiki a spus cum să se ferească de el. Într-o luptă cu Jura ar fi perfect această abilitate. În același timp, nu m-ar mira să vedem un nou mod de chakra din partea celor doi, acum că lucrează împreună de comun acord. Ca să înțelegem puțin, Boruto nu este un fraier. Nu l-ar lăsa la final pe Momoshiki să-i controleze corpul și după ce îl bat pe Jura să ajungă ca el să distrugă planeta și să-i omoare pe toți cei dragi lui. Evident că nu vrea să facă asta. Astfel, putem concluziona că deja are un plan în minte, plan care nu-l include nici pe Kashin Koji, nici pe Shikamaru, nici pe Kawaki, nu vrea să răspună nimănui despre ce vrea să facă. Aș avea totuși în minte câteva soluții. Unul dintre cele mai interesante lucruri este de fapt karma, pentru că nu știm mai nimic despre ea momentan. Este foarte posibil ca Boruto să se fi gândit că ar putea să reconfigureze karma odată ce ei doi fuzionează. Poate să creeze un algoritm nou, personalizat, care la final îl împiedică pe Momoshiki să-i preia corpul, chiar dacă îl lasă să facă asta. Sau poate că se gândește că la final ar putea să pună el karma pe cineva, pentru că este teoretic 100% Otsutsuki, astfel să se reîncarneze în acel corp și după să se bată cu Momoshiki. Orice ar avea în plan, vom vedea, cu siguranță o să mai vină idei în această lună și o să vă fac un video. Mă bucur foarte tare că Momoshiki a apărut, arată o evoluție foarte mare în poveste, Kishimoto și Kiemoto au făcut o treabă extraordinară. Un lucru pe care vreau să vi-l mai zic este că mai țineți minte cum Sakura i-a spus că flow-ul chakrii lui Moegi este cam perturbat, dacă de fapt în viitor nimeni nu va mai putea folosi chakra. Deci zic asta, e bine, mai țineți minte cum Kawaki i-a spus lui Boruto că era Shinobi s-a terminat, poate că a spus lucrul ăsta pentru că toată lumea este sigilată sau a fost sigilată în acei copaci și nimeni nu mai poate folosi chakra. Poate că fiind blocat în acel copac îți blochează automat dacă ieși din el și puterea de a folosi chakra în viitor. Cred că este un detaliu foarte interesant și dacă se dovedește a fi asta, ar avea sens de ce Boruto atunci a zis că el încă este un shinobi. Pentru că o să fie singurul care mai poate folosi chakra. Oricum, asta trebuie să vedem în capitolul următoare dacă Moegi va mai putea folosi chakra. Vom vedea mai departe ce o să fie, eu vă mulțumesc pentru toată susținerea, nu uitați de like și de abonare, iar noi ne reauzim data viitoare.